Este o ocazie deosebită pentru Actor Star să fie prezent la acest eveniment. Domnul Horațiu Măleier este un gigant al teatrului și al filmului românesc. Suntem alături de el în aceste momente pline de bucurie. Actor Star este un sistem de casting super profesionist care promovează actorul atât intern cât și internațional. Visceral am simțit că este un lucru bun. Închei cu un catren. Unul e pus la grătar, altul stă interimar, unul e pus prins cu o caua, numai eu sunt dus cu steaua.